It's time to proceed to the next level. Trust yourself. Let's go. Doar o eroare. Mulțumim, Fro. R&B, Andreea și Petrișor. Will Mark, cred că ți-ai fi dorit să fii în locul lui Petrișor. Fetele i-au făcut respirație gură la gură. Sigur nu ți-ai fi dorit să spun că a fost doar o eroare. Partea asta am ratat-o. Dar a fost original, da. Will Mark, acest dans. A fost original, da. Da? Mi-a plăcut. Trebuie să le compar și cu ceilalți care au avut idei extraordinare, însă mie mi-a plăcut. Spun că a fost un dans foarte bun. Ia să vedem ce... Nu mi-a plăcut că l-ai omorât pe Petrișor. Bravo. 9,5. Emilia Popescu. Emilia Popescu, notă secretă. Ai zis ceva, ai luat-o. Mulțumesc, Mihaiță Petre. La viitoare. Dar te rog, eu lasă băta, că înainte să vorbim. Te rog, notă pentru această pereche. Eu, sincer, mă așteptam la mai mult de la voi, pentru că ce am văzut aici a fost foarte multă forță și cam atât. Deci, bine, despre asta e vorba oarecum în R&B, dar mă așteptam să faceți lucruri mult mai interesante. Voi puteți mai multe. E că a fost un dans așa destul de la același nivel. Tare și gata. Nu 5, nu. Haios, Wilmar, haios, foc. Și 9,5. Bun, vorbim de tehnică, originalitate, impresie artistică, nu vorbim deloc, vorbim la sfârșit. Beatrice, spectaculos, spectaculozitate am văzut. Exact cum ne așteptam toți la mai mult de la voi. A fost spectaculos, dar cred că ați fi putut mai mult. 9,5. Cornel Patrichi. Cineva mi-a spus înainte, un prieten cu care voi munciți de câtva vreme, că o să luați numai 10. Uite că n-a fost așa. 9,5. Mulțumim frumos!